Dacă te preocupă viitorul tău, nu fii indiferent. Implică-te! Pentru că îmi doresc o țară ca afară, cu infrastructură modernă și un sistem fiscal bine conturat. Îmi doresc un sistem de sănătate bazat pe profesionalism, nu pe delăsare și indiferență. Pentru că îmi doresc un viitor pentru copilul meu într-o Românie prosperă, într-o Românie a lucrului bine făcut. Alegerile sunt precum bowling-ul, politicienii sunt popicele, bila e la tine. Alege pe cine vrei să elimini. Pentru că îmi doresc un sistem educațional bine pus la punct, cu dascăli capabili, cu școli moderne în care copiii să se pregătească pentru viitor. Nu te lăsa condus. Puterea e la tine. Mergi la vot. Ești ceea ce vrei să fii doar dacă nu-ți cedezi drepturile. Nu-i lăsa pe alții să voteze în locul tău. Pentru că m-am săturat de scandaluri politice fără sfârșit. Îmi doresc pentru țara mea un parcurs european. Schimbă trendul. Mergi la vot. Pentru că îmi doresc un loc de muncă bine plătit, aici, în țara mea. Nu vreau să lucrez printre străini. Pentru că îmi doresc un stat modern, european, în care bunul simț și profesionalismul să se îmbine pentru prosperitate. Votul tău este o investiție în viitor. Mergi la vot, investește în tine.